Imaginați-vă că stați pe marginea unui avion. Faceți un gest obișnuit pentru a verifica centurile, dați din cap colegilor și săriți. Cădere liberă, secunde de adrenalină și o ușurință absolută. Dar, dintr-o dată, vă dați seama că ați uitat cel mai important lucru. Aceasta nu este doar o poveste înfricoșătoare. Este o realitate cu care s-a confruntat parașutistul experimentat Ivan Lester Maguire în anul 1988. Și aceasta a șocat chiar și cei mai experimentați parașutiști. În aprilie 1988, la centrul de parașutism din Franklin County, statul Carolina de Nord, SUA, Ivan Lester Maguire, în vârstă de 35 de ani, se pregătea pentru a treia sa săritură din acea zi. Nu era deloc un novice în acest domeniu. În spatele său avea peste 800 de sărituri, zeci de ore de cădere liberă, sute de elevi pe care îi însoțea cu camera. În acea zi, el îndeplinea și rolul de operator. Filma o săritură de antrenament a unui student și a instructorului pentru materialele educaționale ale centrului. În zilele noastre, oricine poate deveni operator de parașutism pur și simplu fixând o mică cameră de acțiune pe cap. Însă în anii 80, echipamentele video erau mult mai voluminoase. Pentru transport era necesar un rucsac mare, pe care Ivan l-a luat cu el în avion. Iar în timpul săriturii, operatorul avea o cameră montată pe cască și un recorder cu o casetă fixată pe piept. Unul dintre colegii lui Ivan își amintea mai târziu. Ivan era una dintre cele mai bune persoane pe care le-am întâlnit. Lucrând în tura de noapte, mergea la clubul de parașutism dimineața după munca principală. De obicei sărea de câteva ori, uneori filmând săriturile, și apoi se întorcea acasă. În timpul celei de-a doua sărituri din acea zi, el încerca deja să intre în avion fără parașută, atât de obosit era. De ce nimeni nu a verificat cu atenție parașuta la a treia săritură, este o enigmă. Voia să plece după a doua săritură, dar i s-a cerut să filmeze încă un tandem, așa că a rămas. Așa era Ivan. Îi cer ceva și el face, întotdeauna gata să ajute. Avionul a urcat la o altitudine de 3200 de metri. Ivan a fost primul care a părăsit bordul cu camera pornită, pentru a surprinde cum colegii săi săreau după el. Totul decurgea ca de obicei. După un timp de cădere liberă, studentul și instructorul și-au deschis parașutele și au dispărut în cer. În acel moment, Ivan trebuia să facă același lucru, dar nu a putut. Când Ivan s-a întins spre inelul parașutei, și-a dat seama, nu era acolo. În locul rucsacului obișnuit cu parașuta pe spate, avea un rucsac cu cameră. În înregistrare se aud ultimele sale cuvinte: "O, Doamne, nu!" Acesta a fost momentul în care Ivan și-a realizat greșeala. Nu putea face nimic altceva decât să continue să cadă, știind că această săritură este ultima sa. Ivan a fost găsit pe pământ, iar filmarea deteriorată a devenit cheia pentru a descifra ce s-a întâmplat. Salvatorii erau interesați de întrebarea cum s-a întâmplat asta. Conform regulilor, pilotul este obligat să verifice echipamentul fiecărui parașutist înainte de a urca în avion și înainte de săritură. Ivan a urcat în avion cu parașuta pe spate, dar nu și-a prins centurile la picioare și piept. În comunitatea parașutiștilor, aceasta este considerată extrem de imprudent și nesigur. Dar mulți sportivi experimentați își permit așa ceva în grabă, planificând să se prindă toate centurile deja în avion. Dar în avion, Ivan s-a distrat cu camera. A apărut o problemă cu aceasta sau cu recorderul, iar el le-a reparat deja în zbor, simțind tot timpul rucsacul cu parașuta pe spate. Pregătindu-se pentru săritură, Ivan, se pare, a luat rucsacul cu echipamentul video, confundându-l cu parașuta datorită dimensiunilor și greutății. Greutatea medie a unui rucsac cu parașuta este de aproximativ 10 kg. Aceasta ar explica de ce, în timpul verificării de rutină, nimeni din jur nu a observat nimic suspect și nu a semnalat greșeala. Cu toate acestea, instructorul care a sărit în tandem imediat după el a povestit mai târziu că, fiind deja în aer, a văzut că operatorul nu avea parașută, dar a considerat neetic să-i spună despre asta în timpul căderii libere. În primul rând, pentru că ar fi putut provoca o încercare a operatorului de a se agăța de tandem și de a ateriza cu ei. Dar încercarea de aterizare în doi, iar în cazul lor în trei, pe o singură parașută, numită Mr. Bill, este o manevră extrem de periculoasă. La o deschidere nereușită, greutatea chiar și a unei singure persoane poate deteriora parașuta. Și chiar și având în vedere că echipamentul lor era conceput pentru greutatea tandemului, nu este deloc sigur că ar fi rezistat unui al treilea. În plus, o astfel de manevră trebuie efectuată aproape imediat după ieșirea din avion. După un timp scurt de cădere liberă, viteza crește atât de mult încât impulsul deschiderii pur și simplu îl va arunca pe cel care s-a agățat, oricât de strâns s-ar ține. În situația instructorului, el, pe lângă toate celelalte, purta responsabilitatea pentru viața studentului și a luat singura decizie posibilă:
să-și salveze elevul și pe sine și să nu se expună unui astfel de risc. Această poveste ridică întrebarea cum a fost posibil ca acest lucru să scape tuturor. Ivan sărea cu oameni și lucra cu echipa, dar nimeni nu a observat absența parașutei. Ivan era un sportiv experimentat, dar oamenii pur și simplu nu sunt adaptați să-și amintească totul. Dacă ai purtat parașuta de 1000 de ori, ai 1000 de amintiri despre cum ai făcut asta, iar una dintre ele poate fi confundată cu o amintire recentă. Rutina joacă o farsă cu noi. Repetarea evenimentelor estompează atenția la detalii. Colegul său explica: uneori într-o zi faci 10 sărituri. Aterizezi și ai doar 15 minute până la următoarea decolare. Constant în mișcare. Trebuie să strângi parașuta, să procesezi video, să începi unul nou, să mănânci ceva, să bei apă, să mergi la toaletă. Totul devine haos. Parașutistul, zburând în poziția cu burtă în jos, atinge o viteză de aproximativ 200 de km pe oră. Aproximativ la o altitudine de 1300 de metri, tandemul a deschis parașuta, iar Ivan și-a dat seama de greșeala sa. Asta înseamnă că avea mai puțin de 25 de secunde de zbor liber până la aterizare, care cel mai probabil i s-au părut o veșnicie chinuitoare. Își dădea seama că a ratat ceva atât de evident încât părea imposibil. Imaginați-vă senzația înghețată, îngrozitoare, de claritate care vine brusc, că ați făcut o greșeală irecuperabilă și nu mai puteți da înapoi. Tragedia lui Ivan Maguire a devenit nu doar o lecție importantă pentru Administrația Federală a Aviației Civile din SUA, după care regulile de siguranță au devenit și mai stricte, ci și un memento amar pentru o întreagă generație de parașutiști. Această poveste ne învață un lucru simplu, dar atât de important: să fim atenți la cele mai importante lucruri. Aveți grijă de voi și nu uitați să aveți grijă de oamenii din jurul vostru. Toate cele bune!